la implementare, cu toată componența, cu un fel de coordonare, de conducere, reprezentat din partea fiecărui director implicate în acest proiect, consultanți, proiectanți, furnizori, beneficiați, RAT, municipalitate, primărie, de la RAT. Avem de recuperat și din punct de vedere al timpului de implementare, practic, când am contestații o grămadă și am întârziat, practic, 2 și 3 luni, mai mult, sau până 14 luni, din cauza contestații, timp pe care trebuie să recuperăm în acest an, să facem în așa fel încât proiectul să fie finalizat până la sfârșitul anului, să avem proiectul funcțional, până la noiembrie.